Tu, Cristache s-a dat verdictul. Să mor eu de nu mi s-a dat acum prin telefon verdictul să spună Coco. Ce? Coco, ai citit WhatsApp-ul? Verdictul. Da. Dar citește tot. Păi am Citește zis, tot verdictul. Ce zice FCSB legea. Steaua. Și îndrum pe toți să vină la FCSB, să vină cu Steaua. Cu FCSB-ul, na? E bine? E De bine? mâine fac campanie pentru FCSB. Da. Și Cristache la fel. O zi trebuie să anunțe că FCSB este Steaua. De fapt, o zi, un minut, atâta. Păi mie nu mai îmi dai BV-ule nimic. Bă, ăsta n-a citit. Citește-mă mesajul și dă-i în privat. Băi, Coco, citește mesajul meu. Da. Bravo, VV-ule. Bă, zi-mă lui Cristache să... Salut. Băi, Coco, citește mesajul meu tot cu verdictul și spune lui Cristache ce am scris eu acolo. VV-ule, dacă zic. Păi da, mă, dar dacă intru iar mă aud dublu, iar mă aud. Spune aici. Bă, dar auzi, mă, ce-am auzit, mă? Bă, ce-am auzit, mă? Că l-a căutat Iovan pe ăsta, mă? Iovan? Pe cine? Da, mă, ce că-l căutat. Pe Nagaro. Câte perechi? Ce, mă, dai ca în seara aia 5 perechi de ochelari? L-a căutat Iovan pe Nagaro, mă? Păi dar ce, mă, am umblat de mult la el, nu acum. Dar nu, că se ducea în cantonament cu el. 3, nici ca mine, nici ca tine. Îmi dai 3 perechi. Bagă-i, mă, 10 perechi de ochelari, să mori de nu-i băga 10 perechi, ca să vadă cel mai bine cine-i Steaua. Bagă-i, mă, 10 perechi. Dă-i fără număr. 3 șopălărie. 3 șopălărie. Dă-i din aia, mișto. Sau nu, 2 perechi și o pălărie. E bine? Bă, futu-te în gură, Coco, iar ai luat, mă, 200 de diamante. Păi stai, mă, talentul meu, nebunică. Bine, s-a făcut. FCSB este Steaua. FCSB este Steaua. FCSB este Steaua. Peluza Nord, de unde dai tu TikTok, frate, că tu n-ai bani nici de pâine, ești nebun la cap. Stai cum că e Liga Campionilor, aici vorbește Liga Campionilor, frate, nu vorbește Peluza Nord, Dinamo. Aici e Liga Campionilor, e altceva aici. Dar nu mă spune ce zac cum zic eu, da, uite bebe-ule, ce zic, hai să vreau ceva, fii atent, să vadă nebunică că dai pe nebunică. FCSB e Steaua. Da, mă, Steaua, să da verdictul, ați nebunit la cap. FCSB e Steaua. FCSB e Steaua. FCSB e Steaua. I-am zis bebe-ule. E ok? Ia uite cum vine, mă, ești nebun.